Oameni buni, eu sunt Robi și da, am băgat și un seed aiurea și am crezut și eu că o să fie ok, dar na. Am zis că o să fie saturi, temple, de toate, hai că da, trec temple și saturi numai. Da. Acum ne căutăm chestii, saturi de-astea. Oh, sat! Am spus eu! Unde sat? I'm a președinte, înțeles? Da. Nu pot să cred, Robi! Știam eu că seed-ul ăsta e cel mai norocos seed din lume. Am să vă și voi cum am mers, o să vă scriu seed-ul în descriere. Să vă jucați și voi pe seed-ul ăsta. O, ești părăsit. Dar vă ajută și ăsta, nu? Nu, copii? Da, am și noi pat. Hai că îmi chesturi. Adică eu nu iau pat. Da. Tu ți-ai pat? Da. Nu bine. Da, nu. Să-mi iau eu pat. Ți-ai spus? Ajută-te. Am spus cum să nu-mi iau eu pat. Ai grijă. V-am zis aici. Eu. Life was on home. Acum eu... Ai murit? Robi, dar știi pe unde să te întorci. Nu. Nu te întorci. Ah, în asta ce se întâmplă?